Bună ziua, doamnelor și domnilor! Mă numesc Farcaș Adrian, sunt reprezentantul firmei Termocasa din Oradea, firmă Termocasa care se ocupă cu producția de pompe de căldură și panouri solare cu izolație CPC. Începând de anul trecut, adică din 2020, am început să producem și pompe de căldură aer-apă. Firma Termocasa, pe lângă pompele de căldură aer-apă, am început să producem și pompe de căldură hibride. Așadar, avem trei tipuri de pompe de căldură momentan la comercializare și le și producem și le și comercializăm. Astăzi ne aflăm, alături de noi se află domnul Coneru Aurelian. Vă mulțumesc, vă mulțumesc pentru amabilitatea dumneavoastră de a ne primi în locuința dumneavoastră. Locuință care este climatizată cu o pompă de căldură, aer, apă, marca Termocasa. Domnul Coneru, să ne spuneți, vă rog frumos, câteva cuvinte despre cum ați ales această soluție cu pompă de căldură. Ce v-a determinat să mergeți pe varianta aceasta? Deci, în primă fază, ne-am gândit și am achiziționat o centrală electrică Bosch de 15 kW, asta fiind undeva la sfârșitul anului trecut. Să vă spun mai exact, undeva prin noiembrie. Dar din cauza consumului destul de mare, am ajuns undeva la o medie de 1500 de RON pe lună, contorizând așa luna noiembrie-decembrie și prima etapă, prima parte a lunii ianuarie, și din cauza consumului, bineînțeles, am căutat alte alternative, ca să spun așa, și din a doua jumătate a lunii ianuarie am trecut pe o pompă de căldură aer-apă de la dumneavoastră. Bun, vă rog să ne spuneți câteva cuvinte și despre casă. Ce suprafață are casa, ce izolație are, cum aveți sistemul de climatizare? Deci, încălzirea, propriu zis, încălzirea casei este în pardoseală. Și parterul e la fel, și mansarda este tot în pardoseală. Izolația, avem o izolație polistirene PS100 de 20 de centimetri. Suprafața totală a casei este de 220 de metri pătrați. Ce să vă mai spun? Izolat, și plus că la parter, la încălzirea în pardoseală, am pus tot așa un polistiren de 10 cm extra față de ce cerea sistemul de încălzire în pardoseală. Și ce să vă spun? Avem, geamurile sunt cu sticlă de grosime de 42 cu argon. Cu 3 rânduri de sticlă. Cu 3 rânduri de sticlă, exact, cu argon. Am încercat să merg pe maxim ce se poate, acum și din punct de vedere a bugetului, să mă încadrez la bugetul care mi l-am propus pentru de investit. Și cam asta ar fi. Și în final am ajuns, bineînțeles, să achiziționăm pompa, v-am spus mai devreme, din cauza consumului prea mare cu o centrală electrică. Am înțeles. Sunteți unul dintre puținii clienți care, vă spun sincer, majoritatea clienților nu pun un accent deosebit pe sistemul de izolație, adică pe termosistem, să zic așa. Repet, este foarte important, adică, cel puțin din punctul meu de vedere, putem să vă luăm bani mai mulți pentru o pompă de căldură mai mare, dar nu se justifică. Este foarte important ca dumneavoastră o mică parte din bani să investiți în termosistem, ca mai apoi să beneficiați de o izolație foarte bună și o factură foarte mică. Eu am încercat și să investesc mai mult în partea asta de termosistem, chiar cu dezavantajul, să zic, că am tăiat din alte părți, din alte investiții, ca să spun așa, că am zis că pe durată mai lungă m-ar ajuta. Da, este foarte important. Din punctul de vedere consumului. Din punctul meu de vedere, consumul pe care îl veți avea în continuare, într-un an de zile sau un an și jumătate, din punctul meu de vedere, eu zic că se va amortiza diferența de cost între un polistiren de 10 și unul de 20, de exemplu. Adică eu, cunosc și din ce am studiat, cam pe acolo trebuie să fie, undeva într-un an și ceva se amortizează diferența de cost al polistirenului.
Bun, și cu pompa de căldură, ce ne puteți spune despre pompa de căldură? Știu că ați făcut niște monitorizări prin internet, aveți tot felul de conexiuni, Deci, ați încercat să faceți pentru o comparație cât mai corectă corect. din punct de vedere al consumului față de... Pentru liniștea mea și ca să mă conving cum ar veni, am contorizat separat centrala electrică și separat pompa de căldură. Până pompa de în căldură, prima jumătate. exact, până în prima jumătate și acum sistemele au rămas Prima jumătate a lunii ianuarie și din jumătatea lunii ianuarie încolo s-a contorizat pompa de căldură. Exact. Okay. Pompa de căldură este legată pe un contor monofazic, un contor smart pe care îl monitorizez tot timpul pe telefon. Acum, până m-am, cum să zic, Până v-ați obișnuit? Până m-am obișnuit, până am văzut exact consumul și așa mai departe, am monitorizat-o periodic și diferența de consum este destul de mare. Deci, cum v-am spus, cu o centrală electrică ajungeam undeva la 2300 de kW pe lună. Undeva deci acolo. de 1500 de lei. Da, cam 1500 de lei, iar cu pompa de la Termocasa am ajuns undeva la 600 de kW pe lună. Deci e o diferență foarte mare. Și o medie, cam unde ați fost la pompa de căldură? Cam ce medie estimați că aveți? Undeva, haideți să vorbim în lei. În lei. Că este deci, mai cum v-am zis, 1500 de lei era pe centrala electrică, iar cu pompa Termocasa, aerapă, am ajuns undeva la o medie de 350-400 de lei pe lună. Da, deci asta înseamnă că ați ajuns la un vârf de 600 și ceva de kilowatt și corect. media a fost, de fapt, undeva la 350-400 de lei pe lună. Dacă adunăm toate deci lunile de iarnă și facem consumul și împărțim la 5-6 luni de iarnă cât e perioada de iarnă, acolo ajungem. Corect. Am înțeles. Domnul Aurelian v-a rugat să ne prezentați și nouă cu plăcere. aceste grafice de funcționare a pompei de căldură, să putem și noi să arătăm mai departe la Sigur, avem graficul lunar și avem grafic pe zile. Da. Dumneavoastră aveți aici o pompă de 12 kW, aerapă, cu două module. Două module de 6 kW. A funcționat, din câte mi-ați povestit, Deci, un modul a funcționat constant, iar al doilea modul a fost setat în așa fel încât să pornească doar la minus 10 grade. Doar când a ajuns la minus 10 grade afară, a pornit al doilea modul. Corect. Să suplimenteze puterea de încălzire. Corect. Am înțeles. Ceea ce s-a întâmplat de câteva ori în iarna asta. Deci de când am pus de la jumătatea lunii ianuarie aproximativ încoace, nu știu dacă a fost sub minus 10 grade câteva zile. 2, 3, 4 zile maxim. Și atunci pe timp de noapte. Și atunci pe timp de noapte. În rest a funcționat doar unul dintre module. Am înțeles. Și cam ce confort termic asigurați în casă? Câte grade asigurați în casă? La noi în casă, temperatura constant nu scade sub 23 de grade. Deci cum am și două fete, soția și două fete, care din cauza că acum știți cum e, din cauza pandemiei, în majoritatea timpului și l-au petrecut acasă, nu am putut să mergem sub 23 de grade, că sunt mai friguroase. Deci de la 23 de grade în sus, ceea ce înseamnă 23-24 de grade, 24,5 chiar. Am înțeles. De sub 23 de grade, în timpul iernii, noi nu am avut în casă. Deci o casă de 220 de metri. 220 de metri pătrați suprafață construită. Un consum mediu lunar de 350-400 de lei. Corect. Atenție, datorită izolației, datorită geamurilor Tripan. Corect. Și datorită izolației, și datorită geamurilor. Și un mare avantaj, ce am observat eu și din discuții cu alții care și-au făcut case, e important să fie încălzirea în pardoseală. Da. Și dacă se poate la ambele nivele sau mansardă. Da, deci merită această investiție. Categoric. Cel mai bine este încălzirea pardoseală, după ventiloconvectoare sau calorifere, dacă caloriferele supradimensionate. Am prevăzut și ventiloconvertoare pe viitor, în cazul în care dorim să și răcim suprafața casei pe timpul verii. O să vedem acum o să fie în vară, că e primul an când de anul trecut ne-am mutat din toamnă și atunci vom vedea cum se comportă casa pe timpul verii. Am înțeles. Domnul Aurelian, vă mulțumim foarte mult pentru încrederea pe care ați avut-o în produsele noastre și vă dorim să vă bucurați de investiția făcută cât mai mulți ani de acum încolo.
Mulțumim. Cu sănătate Mulțumim și vă și mai bucurie. așteptăm. Vă mai așteptăm, vă ținem la curent cu monitorizările. Chiar vă rog. Mulțumesc frumos. Aici a fost leagănul primelor civilizații. Aici s-a ars ceramica de calitate a culturii cucuteni. Aici a apărut scrierea pe tăblițele cerate de la Tărtăria. Realizările primilor oameni din spațiul carpato-danubiano-pontic și, ulterior, marile invenții românești au schimbat lumea pentru totdeauna. Cum am fi scris dacă nu apărea stiloul lui Petrache Poenaru, inginerul care a creat steagul României moderne? Cum am fi zburat dacă Traian Vuia nu inventa primul avion sau Henri Coandă pe cel cu reacție? Inginerii români au construit edificii cu care ne mândrim la nivel mondial. Casa Poporului, cea mai mare clădire civilă, și Catedrala Mântuirii Neamului, cel mai mare lăcaș de cult din lume. Invențiile românești sunt rodul inteligenței unor vizionari care au marcat prin munca lor necontenită știința și civilizația universală. Și azi, România continuă să furnizeze invenții medaliate cu aur la Geneva, cel mai prestigios salon de invenții din lume. Pompele de căldură de la Thermocasa, inventate și realizate de inginerul Adrian Farcaș, sunt cel mai performant sistem de încălzire pentru diverse spații, de la locuințe la clădiri de birouri, de la depozite la supermarketuri. Iar panourile solare cu absorpție directă, cu oglinda izolată CPC, inventate în România, au 25 de ani garanție. Recomandăm cu încredere produsele Thermocasa, inginerie românească la nivel înalt, apreciată cu premii și medalii la saloanele de profil din Geneva, Cluj-Napoca, Timișoara și București, recompensată cu distincții de Guvernul României. Ați făcut cinste României prin succesul obținut la Salonul Internațional de Invenții de la Geneva. Acum știi de ce trebuie să alegi produsele Thermocasa.